Suntem în fața casei lui Ion Creangă. Ei, îți dai seama cât de bogat au fost ăștia lui Creangă din moment ce au avut mai multe vietre de locuință, chiar în acest perimetru. Ne deplasăm spre casa al fratelui celui mai mare, al lui taică-su, Moș Vasile, unde a avut loc evenimentul cu cireșele și cu cânipa făcută palancă la pământ. Da, vom focaliza exact pe cireșul care este expus acum ca fiind cireșul Mătușii Mărioara și acolo povestea va continua. Odată, vara, pe aproape de Muș, mă furișez din casă și mă duc ziua amiaza mare la Moș Vasile, fratele tatei cel mai mare, să fur niște cireșe, căci numai la dânsul și încă la vreo 2 locuri din sat era câte un cireș vărate care se cocea pe lea de Duminica Mare. Și mă chitesc eu cum să o dau ca să nu mă prindă. Vestitul cireș al lui Ion Creangă. Adevărul e că n-a fost aici niciodată. Totuși, prin anii 60 s-a pus lângă gard pentru ca gazda să scape de vizitele inopinate ale copiilor care coborau în autobuze. Copii excursioniști în anilor 60. Casa lui Creangă de 100 de metri vis-a-vis peste șosea pe drumul care merge la Grumăzăști, iar aici stătea Moș Vasile, fratele cel mare lui taică-su. Realitatea e că acest cireș a fost mult mai în spate. În spatele curții Domnului. Așa că dacă o să vrea Domnul să ne ducă până în grădină, să vedem unde cireșul, locul cireșului. Locul original. Locul original al cireșului. Ne aflăm în grădina unde acum vreo 180 de ani Creangă a făcut praf cânipa lui Mătușa Mărioara. Îți dai seama cât de zgârcită a fost baba asta pentru 2 kg de cireșe, o strica 10-12 prăjini de cânipă care ar fi asigurat un venit destul de bun. După ce a ajuns Ionică în grădina babei și s-a convins că versul nu e acasă, fiind dus la chiua din Condenia lui Stroi, a tunit-o pe lângă gard, a venit în grădină, a intrat prin cânipă, furiș, bineînțeles, el fiind mititel, cânipa înaltă, a ajuns la cireș, ajungând la cireș, cam pe locul unde mă aflu acum, ar fi fost cireșul, baba l-a căpșit iară, a văzut că s-a întors și l-a întrebat, aici ți-i scaldatul? Da, da, dar bine gheavule, aici ți-i scaldatul. Aici ți-i scaldatul, da. Coboară-te în jos, tâlharule, că te învăța eu. Păi dar cum să se coboară el jos, când știa că baba l-a pognit, iar în cireș nu avea nicio siguranță că poate să stea mult timp acolo. O mânca vreo 2 kg de cireș, la un moment dat o sări din copac, încercând să scape din îngrăditură. Îți dai seama, la 12 prăjini de câinipă cât au fost aici, cu alte prăjini de fân, de porc și de cartofi, cât amar de terenul trebuie să calce baba după el ca să-l fugărească de grădină. Practic, paguba nu a fost a lui Ionică, a fost a babei, că și-a pus mintea să-l fugărească. Cânipa fiind atât de deasă și de... Da, da, trebuie să ne închipuim așa înăltuță cam cum e porumbul aici. Cânipa Da. la vremea aceea, Și verde. din moment ce putea să alerge baba cu copilul, n-avea mai mult de 80 cm în metru la moșii de vară. Fiind deasă și frumoasă, era ușor culcată la pământ, baba după el după babă, tot s-o fugit pe după garduri, pe după cireș, până când s-au făcut numai cărări. Ce să mai culegi din ăsta din moment ce a rupt? Chiar nu mai vegeta după ce o îndoit ușor. Ei, îți dai seama că... Da, era pagubă curată asta. Pagubă curată, dar baba și-a făcut de lucru. Pentru 2 pumni de cireș, era și prostuță baba, că pentru 2 pumni de cireș a stăcat atât amar de snop de câinipul, care i-a plătit taică-su. Da, da, 12 prăjini, nu? 12 prăjini, 2500 de metri. Păi, deci de 2-3 ori mai mult decât vedem aici. Imaginează-ți că paguba nu a făcut-o Ionică, copilul. A făcut-o baba, da, Mătușa Mărioara. Iar tatăl lui Ion Creangă, Ștefan Rapet, o plătit de pomană, că trebuia să suporte și baba. Baba având curulat, având cărămălate, deci a avut mai multe prin câinip. Și tot atâta. Ăsta mititel strica mai puțin când alerga, pentru că baba o stricat exact cum merge căruța prin cultură. Până la urmă s-a așezat, pentru că obiceiul satului stabilit de vorni și de tradiția locală spunea că să plătească vinovatul. L-a găsit vinovat pe ăsta mic, o provocat prin furtișan incidentul. Până la urmă nu-i bai că l-a provocat. De dovadă nu a făcut cânipa cât face povestea care ne-a lăsat în literatură și pe care o pot spune acum. Îți dai seama, cam aici aveau loc ostilități între babă și Ionică. Da. Cel puțin Ionica a văzut cum arată cânepa, noi nu mai știm, că nu mai e voie acum de... Cânipa asta l-a încurcat să fugă din grădină. Că sunt încurcat pentru că, pe de o parte, el nu putea să-și facă vânt să sară peste gard și nici baba n-avea spor la fugă să-l prindă de grabă. Da, a reușit, după ce s-a împiedicat baba și a căzut la pământ, a sărit gardul.
Și dacă era un cireș folos în mijlocul grădinii, un cireș altoit, cum la câțiva aveau în sat, îți dai seama că era cineva să Da, ai cireșe varatice. Erai cineva să ai un cireș de ăsta la vremea aceea. Și înainte, dacă vedeai un cireș, te vedeai o lungă zile la măsă. Și am mâncare cartofi și v-am spus povestea așa. Mulțumim.